acatistul Sfântului Partenie, ocrotitor al bolnavilor de cancer și tămăduitor al tuturor bolilor. Ca pe un arhipăstor prea îndumnezeit al amsacului și ca pe un făcător de minuni și izvor îmbelșugat, te lăudăm pe tine, ierarhule insuflat de Dumnezeu, iar tu, ca unul care are îndrăzneală către Domnul, roagă-te să fie izbăviți de tot necazul cei care strigă către tine, bucură-te, Părinte Partenie! Om fiind prin fire înger, prin purtări ai fost văzut, ierarhule Partenie, și cu darurile îngerești faci să strălucească adunarea bisericii. De aceea, minunându-ne de viața ta, strigăm cu glas mare: bucură-te, cel prin care Hristos este lăudat, bucură-te, cel prin care dușmanul este alungat, bucură-te, păstor prea îndumnezeit al Lamsacului, bucură-te, făclie luminoasă a Helespontului, bucură-te, culmea smereniei și comoara dragostei, bucură-te, adânc al curăției și făcător de minuni, bucură-te că te-ai umplut de lumină cerească, bucură-te că ai nimicit puterea amăgitorului, bucură-te, slujitor înflăcărat al lui Hristos, bucură-te, ocrotitorul și apărătorul nostru, bucură-te, cel prin care credincioșii se aprind, bucură-te, cel prin care dușmanii sunt surpați, bucură-te, Părinte Partenie! Viață curată din tinerețe având, te-ai umplut de darurile cerești și făcător a multor minuni fiind, te-ai pus mijlocitor pe lângă harul Duhului, Partenie, purtătorule de Dumnezeu, uimindu-i pe cei care strigă Aliluia! Viața ta a fost cunoscută tuturor și împodobită cu virtuți și tuturor pildă, arătându-te din tinerețe prin fapte sfinte, luminezi sufletele noastre ale celor care cu dor strigăm către tine. Bucură-te, vistieria obiceiurilor fără pată, bucură-te, icoana adevărurilor sfinte, bucură-te, pilda vieții folositoare, bucură-te, comoară sfântă a liniștii sufletești, bucură-te că ai lipsit de lumină pe dușmanul puternic, bucură-te că l-ai slăvit pe Hristos, împăratul tuturor, bucură-te, omorâtorul patimilor răutății, bucură-te, cel luminat de lumina liniștii dumnezeiești, bucură-te, cel ce ai urmat blândeții lui Hristos, bucură-te, următorul bunătății lui, bucură-te, cel care ai disprețuit orice stăpânire a celor pieritoare, bucură-te, cel care ai primit lumina de la Dumnezeu, bucură-te, Părinte Partenie! Primind din înaltul cerului putere în împlinirea faptelor și dumnezeiască voință insuflată de Dumnezeu, ai fost mai puternic decât tot ce este stricăcios prin alipirea de cerescul Duh, Fericite Partenie, și strigai către Sfânta Treime, Aliluia! Dumnezeiescul Filitos a cunoscut harul foarte strălucit al vieții tale, purtătorule de Dumnezeu, și te-a desăvârșit pentru preoție cu uleiul preasfânt al Duhului, ca să aduci jertfă nesângeroasă pentru cei care strigă. Bucură-te, jertfitor dumnezeiesc, bucură-te, sfânt învățat în tainele cuvântului, bucură-te, slujitor al tainelor dumnezeiești, bucură-te, podoaba sfintei biserici, bucură-te, cel care luminezi cu lumină nevinovăția, bucură-te, cel care ne înveți tainele cu darul întreitei lumini, bucură-te că ai fost primit preot purtător de Dumnezeu, bucură-te că ai strălucit ca preot cu vorbire de la Dumnezeu, bucură-te, cel care ai tăiat spinul patimilor, bucură-te, cel care ai curățit ogorul sufletelor, bucură-te, vas al luminii celei cu trei raze, bucură-te, izvor al sufletelor care s-au pocăit, bucură-te, Părinte Partenie! Cu înțelepciune dumnezeiască ai fost primit următor al apostolilor și ai dobândit harul acestora. De atunci, sănătos l-ai făcut cu vioase pe cel orbit de taur, mult fiind lăudat tu, Partenie, și cântând lui Dumnezeu, Aliluia! A auzit de bogăția multelor tale binefaceri femeia care era greu suferindă și venind la tine cu evlavie a fost izbăvită de suferința cancerului, vestind harul tău și strigând către tine cu credință. Bucură-te, tămăduirea celor bolnavi, bucură-te, vindecarea celor în suferință, bucură-te, dumnezeiască mângâierea celor întristați, bucură-te, însănătoșire grabnică a celor bolnavi, bucură-te că ai ucis puterea cancerului, bucură-te că ai vindecat-o imediat pe femeie, bucură-te, cel care ai slujit fără pată Domnului, bucură-te, cel care ai nimicit puterea lui Veliar, bucură-te, lauda preoților evlavioși, bucură-te, sprijin al multor tulburați, bucură-te, glas al milostivirii dumnezeiești, bucură-te, vas al dragostei din belșug, bucură-te, Părinte Partenie! Vas ales văzându-te prea fericitul întâi stătător al chizicului cu dumnezeiască insuflare, te-a arătat ierarh, dumnezeiesc și păstor al amsacului. De atunci, Partenie, cu smerenie ai strigat către Dumnezeu, Aliluia! Cu puterea dumnezeiască ai fost în stare să dobori și să omori pe dușmanul care a venit împotriva ta ca un câine turbat și cu evlavie ai păstorit turma ta care cu bucurie strigă către tine cu vioase, arhipăstor. Bucură-te, arhipăstorule al amsacului, bucură-te, ierarhule îndumnezeit!
Bucură-te, izvor nesecat de minuni, bucură-te, învățător al dogmelor dumnezeiești, bucură-te, chip prea neîntinat al bunului păstor, bucură-te, oaie blândă a Mântuitorului Hristos, bucură-te că pe veliar ca pe un câine l-ai nimicit, bucură-te că ai văzut slava Domnului, bucură-te, următor al milostivirilor lui Dumnezeu, bucură-te, chip al vieții fără pată, bucură-te, cel din cauza căruia plânge veliar, bucură-te, cel prin care credincioșii dănțuiesc, bucură-te, Părinte Partenie. Nimicind ierarhule puterea demonilor și prin aceasta toate vrăjitoriile și făcând să piară cu harul care ți-a fost dat practicile magiei, dăruiești sănătate și izbăvire tuturor celor care strigă Aliluia. Lampsacul și țara Helespontului se bucură de tine și cântă toată biserica pentru mulțimea minunilor tale prin care nu ai încetat să faci bine tuturor, căci lucrurile bune le dăruiești celor care strigă cu credință. Bucură-te, slava bisericii, bucură-te, făclia credinței, bucură-te, comoara via Duhului Sfânt, bucură-te, marea scăpare a celor bolnavi, bucură-te, stâlp al faptelor dumnezeiești, ale vieții în Duh, bucură-te, unealtă călăuzită de Dumnezeu a viețuirii minunate, bucură-te că poți să stârpești viclenia idolilor, bucură-te că faci să strălucească dragostea lui Hristos, bucură-te, comoara vieții viitoare, bucură-te, scânteiere vie a lumii imateriale, bucură-te, lucrător al multor fapte minunate, bucură-te, flacăra milostivirilor cerești, bucură-te, Părinte Partenie! Mare prin fapte minunate ajuns ierarh, ai izbăvit de rătăcirea idolilor turma ta duhovnicească, ce ți-a fost încredințată din mâinile lui Dumnezeu și ai hrănit cu dogmele credinței pe cei care strigă Aliluia. Vestind legile credinței și harul Evangheliei, purtătorule de Dumnezeu, i-ai întors să slujească lui Hristos pe cei care înainte erau fii ai pierzării și cu minuni îi întărești pe cei care cu evlavie strigă către tine. Bucură-te, luminător al celor aflați în întuneric, bucură-te, părinte al celor care s-au luminat, bucură-te, cel care ai făcut de rușine zădărnicia idolilor, bucură-te, cel care ai făcut cunoscută mila Mântuitorului, bucură-te, îndumnezeitule cunoscător al învățăturilor tătătoare de viață, bucură-te, vestitor al milostivirilor cerești insuflat de Dumnezeu, bucură-te că îndrumi spre calea mântuirii, bucură-te că risipești întunericul neștiinței, bucură-te cel care a prins flacăra sufletelor spre dragostea lui Hristos, bucură-te cel care rupi săgețile dușmanului, bucură-te cel care tai rădăcinile patimilor, bucură-te cel care aduci rodul virtuții, bucură-te, Părinte Partenie. Prin economie dumnezeiască ai făcut, Partenie, minuni neobișnuite spre mântuirea altora, ai nimicit puterea demonilor și ai vindecat boli grele, tămăduindu-i cu cuvântul tău, Partenie, pe cei care strigă Aliluia. Cu totul luminat de Împăratul cel Sfânt ai venit la Constantin cel Vestit, care, cinstindu-ți evlavia, ți-a dăruit o bogată răsplată pentru care ai slăvit pe Hristos, îndemnându-i pe toți să strige către tine. Bucură-te, cel mare printre minunați, bucură-te, cel slăvit printre sfinți, bucură-te, cel care ai bucurat pe Domnul cel Sfânt, bucură-te, cel care ai făcut de rușine pe căpetenia întunericului, bucură-te, prieten adevărat al Atotputernicului Hristos, bucură-te, armă îndreptată împotriva dușmanului, bucură-te, cel pe care l-a cinstit Constantin cel Mare, bucură-te că ai primit dar dăruit de Dumnezeu, bucură-te cel care strălucești cu lumina harului, bucură-te nimicitor al dușmanului blestemat, bucură-te cel care ai adus pe mulți la Hristos, bucură-te cel care ai îndepărtat nebunia dușmanilor, bucură-te, Părinte Partenie. Vindecând de rătăcire turma ta nestatornică, ai zidit, Sfinte Părinte Partenie, o biserică prea frumoasă Mântuitorului, ca templu viu al Dumnezeiescului Duh, iar acum, înălțând cântări către Ierusalimul Ceresc, cânți lui Dumnezeu, Aliluia! La cuvintele rugăciunilor tale ca din somn s-a trezit în chip minunat Eftichianos și de bogatul tău har cuvioase s-a rușinat dușmanul hulitor, iar noi, alergând către tine cu credință fierbinte, îți strigăm. Bucură-te, vasul mânghietorului, bucură-te, cunoscătorule al vieții necunoscute, bucură-te, cel care a înviat prin rugăciune pe cel care a murit, bucură-te, cel care a ucis pe dușmanul care te pismuia, bucură-te că ai vindecat pe foarte mulți care sufereau cumplit, bucură-te că mare cu adevărat te-ai arătat prin minuni, bucură-te, nimicitorul duhurilor necurate, bucură-te, tâlcuitor al învățăturilor dumnezeiești, bucură-te, cel prin care sunt alungați demonii, bucură-te, cel prin care sunt tămăduiți cei foarte nefericiți, bucură-te, slujitor adevărat al lui Hristos, bucură-te, biruitor al dușmanului, bucură-te, Părinte Partenie. Descoperit a fost, Părinte, Duhul cel necurat care se ascundea de mult timp în om și când i-ai spus să se sălășluiască în tine a plecat gemând, iar cel vindecat lăudându-te-i striga lui Dumnezeu, Aliluia! Când ai cunoscut, Părinte, boala care se ascundea în inima păstorului Iracliei, imediat pe acesta l-ai arătat milostiv cu cuvântul tău, Partenie. De aceea, minunându-se de mărinimia ta, toți strigau,
Bucură-te, cunoscătorul celor ascunse, bucură-te, cunoscătorul al celor care nu se pot spune, bucură-te, învățător al milostivirii dumnezeiești, bucură-te, fluviu plin de milă, bucură-te, cel care urmezi mila milostivului Dumnezeu, bucură-te, lăcaș al blândeții și al luminii care nu poate fi înțeleasă, bucură-te că l-ai vindecat pe păstorul Iracliei, bucură-te că ți-ai izbăvit turma de rătăcire, bucură-te, icoana bunătăților lui Hristos, bucură-te, pârâu al multor veselii, bucură-te, apărător al săracilor și zmeriților, bucură-te, cel care contempli lumina cerească, bucură-te, părinte Partenie. Aflând de la tine vindecare, fostul slăbănog l-a lăudat pe Mântuitorul și îndreptat prin rugăciunea ta, vestea preafericite Partenie minunea ta cea mare strigând, Aliluia! De harul tău dat de Dumnezeu s-a cutremurat mulțimea demonilor, prin rugăciunile tale cerul a dat ploaie pământului care era însetat, ogorul a dat rod foarte bogat, iar credinciosul arhidiacon ți-a zis cu uimire. Bucură-te cel plin de roade dătătoare de viață, bucură-te izbăvitor de patim nevindecate, bucură-te cel care îl urmezi pe Ilie Tezviteanul, bucură-te cel care faci să sporească dragostea lui Hristos, bucură-te râu foarte limpede al milei dumnezeiești, bucură-te crin prea frumos mirositor al harului duhovnicesc, bucură-te că faci ploaia să coboare peste pământul însetat, bucură-te că ne duci la corabia mântuirii, bucură-te legătura credincioșilor aduși lângă tine, bucură-te tămăduirea multora care erau bolnavi, bucură-te cel datorită căruia se bucură slăbănogul, bucură-te cel către care strigă mereu tot credinciosul, bucură-te, Părinte Partenie! Luminat cu darul prorociei, ai spus dinainte, Părinte, cele ce se vor întâmpla și pe Ipatianos, arhidiaconul Iracliei, l-ai văzut vas al Duhului, iar după ce ai prorocit aceasta, striga și el împreună cu tine către Dumnezeu, Aliluia! Cântându-ți laude de despărțire, ierarhule, cei care s-au adunat cu credință multă pentru călătoria ta la Dumnezeu, au încredințat mormântului trupul tău cu vioase, iar noi, lăudându-te, strigăm cu evlavie către tine. Bucură-te cel împreună cetățean cu îngerii, bucură-te sfântule biruitor cu cunună, bucură-te temelie de nezdruncinată a bisericii, bucură-te cel plin de strălucire a luminii necreate, bucură-te grădină foarte plăcut mirositoare a darurilor tainice, bucură-te zid nesurpat al creștinilor evlavioși, bucură-te ocrotitor care suferi împreună cu cei ce te cinstesc, bucură-te apărător și sprijinitor al ortodoxilor, bucură-te cel prin care voi fi curățit de patimi, bucură-te cel prin care voi fi izbăvit de nenorociri, bucură-te bucuria sufletelor credincioase, bucură-te apărarea adevărată și a mea, bucură-te Părinte Partenie! O prea minunate, Părinte Partenie, ierarhule al Domnului, revărsare de minuni uimitoare, primește rugăciunile noastre și prin solirile tale către Dumnezeu să primim iertarea de greșeli, toți cei care într-un glas îi strigăm, Aliluia! O prea minunate, Părinte Partenie, ierarhule al Domnului, revărsare de minuni uimitoare, primește rugăciunile noastre și prin solirile tale către Dumnezeu să primim iertare de greșeli, toți cei care într-un glas îi strigăm, Aliluia! O prea minunate, Părinte Partenie, ierarhule al Domnului, revărsare de minuni uimitoare, primește rugăciunile noastre și prin solirile tale către Dumnezeu să primim iertare de greșeli, toți cei care într-un glas îi strigăm, Aliluia! Om fiind prin fire înger, prin purtări ai fost văzut, ierarhule Partenie, și cu darurile îngerești faci să strălucească adunarea bisericii, de aceea, minunându-ne de viața ta, strigăm cu glas mare, bucură-te cel prin care Hristos este lăudat, bucură-te cel prin care dușmanul este alungat, bucură-te păstor preîndumnezeit al Lamsacului, bucură-te făclie luminoasă a Helespontului, bucură-te culmea smereniei și comoara dragostei, bucură-te adânc al curăției și făcător de minuni, bucură-te că te-ai umplut de lumina cerească, bucură-te că ai nimicit puterea amăgitorului, bucură-te slujitor înflăcărat al lui Hristos, bucură-te ocrotitorul și apărătorul nostru, bucură-te cel prin care credincioșii se aprind, bucură-te cel prin care dușmanii sunt surpați, bucură-te Părinte Partenie! Ca pe un arhipăstor preîndumnezeit al Lamsacului și ca pe un făcător de minuni și izvor îmbelșugat, te lăudăm pe tine, ierarhule insuflat de Dumnezeu, iar tu, ca unul care are îndrăzneală către Domnul, roagă-te să fie izbăviți de tot necazul, cei care strigă către tine, bucură-te, Părinte Partenie!